Astăzi facem snap. Asta spune eu. Ne băgăm aici colul. Așa. Și ne băgăm aici numele. Cum te cheamă? Și o storie. Nastasia. Zi de naștere. Setează o parolă. Parola trebuie să conțină cel puțin 8 caractere. Faceți griji, micuților, vor avea grijă de voi aici. Cine e acolo? Ce ciudat, dar cineva a bătut la ușă. Oh, acum e clar. Ana, nu e ăsta e Bine ați venit la orfelinatul nostru, copii. Ce fetiță drăguță, atât de drăguță. Wow! Auci! Evident, avem două opuse aici. Ei bine, se pare că nu va fi ușor să găsim o familie pentru amândouă. Mă bucur să vă văd, domnule și doamnă Walker. Aș vrea să vă prezint pe Alice, cea mai stârguincioasă orfană a noastră. Și iată, bună ca aurul. N-auzi, mă, nu, un pic mai Sunt încet. atât de mândru de ea. Și acum, Ce părere aveți? Oh, doar, e minunat. da, un pic mai încet. Trebuie doar să băgăm codul și cam gata. Nu e asta cu 447. Deci Dimoscos. Dimoscos. Cod greșit. Cât vrei, bă, nu mă lasă. Ah, gata. Adaugă. Și doar continuă. 7 minute, 3 minute deja. Acum ne facem skin-ul. Nu v-am mai arătat cam nimica pentru că am uitat de voi. Chiar am uitat de voi. Vezi că îți dau cerere. Și cam atâta le-am făcut. Îi am pe care trebuie să-i am. Îi am și aici. Nu mai apare să-i adaug. Nu mai trebuie să-i adaug. Mi-ai dat cerere? Toți, nu de acum. Și na. Dăm tu cerere, că eu nu te găsesc. Și cam atâta. Dar mie cum mă cheamă? Dar mie să scriu cum mă cheamă. Ține de alea acolo. Da.
Da like și subscribe dacă vrei să vă arăt cum îmi fac TikTok-ul. Hai. Cum te cheamă? Ok, stai. Da like și subscribe. Vlog. Pa!